În limba română se ascunde un secret despre natura noastră românească. Noi suntem prin excelență niște bătăuși. Ne place bătaia. Noi ne începem fiecare sărbătoare cu o bătaie, pentru că noi nu curățăm covoarele. Noi le batem. Noi nu parcurgem un drum. Nu, noi îl batem. Chiar și când suntem gânditori, ne bate un gând. Inima noastră de români nu pompează, ci bate. Pantofii noștri nu ne rod, nu ne sunt mici sau mari, ci scurt. Ne bat. Ca să urezi cuiva de bine, îi spui: bată-te, norocul să te bată. Când pleacă cineva, îi spui: cale bătută. Unul din dansurile tradiționale din zona Moldovei este bătuta. Laptele nostru nu-i fermentat, ci bătut. Noi nu ciocănim, noi batem la ușă. Cândva unele femei câștigau un ban din copiere de documente. Băteau la mașină. Noi nu avem o competiție sportivă loială. Nu, scopul nostru e să-l batem pe adversar. A? Și vântul bate pe afară. În loc de ghinion, ești bătut de soartă. Ei, ca să fiu mai credibil, spun: să mă bată Dumnezeu dacă nu. În loc să vorbesc degeaba, eu îmi bat gura. A, și mai este un proverb românesc: gura bate fundul. Hai mă, și mi-am promis să nu vă mai bat la cap. Stați, că mai am câteva. Când încheiem o afacere, noi batem palma. Dacă vezi ceva special, bate la ochi. La copii, bătaia e ruptă din rai. Dacă face ceva și îi spui să continue, bate fierul cât e cald. Avem chiar și un fel de a pregăti fasolea: fasole bătută. Când nu mai avem chef de ceva, spunem: oh, ne mai batem capul. A, când aplaudăm, noi batem din palme. Când vorbești mult prost și fără rost, batem apa în piuă. Dacă spui prostii, bați câmpii. Ei, și la apogeu este ceea ce îi spunem cuiva ca să meargă mai departe: dă-i bătaie!